Salutare tuturor și bun venit! Asta este un anunț și să începem cu anunțul. Păi, pentru început voi pleca 3 sau 2 zile la munte și nu vă mai filma. Îmi cer mii de scuze dacă nu o să mai filmez, dar e așa un weekend. Dacă am vocea răgușită, încă sunt, că mă doare gâtul, mă rog. Și o să începe și școala, să am teze, mai multe chestii, etc. Și cred că voi filma decât de luni până vineri, să mă duci duminica nu o să filmez. Îmi pare rău, dar Și am văzut unul care a comentat urât și nu bagă seamă, deci... Păi, cam așa a fost și anunțul de azi. Dați un like și un share dacă v-a plăcut acest videoclip și un subscribe dacă vreți să continui cu seria mea de gaming. Pa, pa!